Bună, sunt Olivia Petre și azi vreau să povestesc cu voi și pe această cale despre un mit legat de succesul în viață pe care îl tot regăsesc pe social media. Inclusiv zilele trecute am văzut un videoclip viral în care un speaker motivațional afirma această idee. Și anume, 99% din ceea ce numim succes în viață depinde de cercul nostru de prieteni. Mai exact de ceea ce mai numim grupul nostru de referință, adică parteneri, prieteni, rude, asociați, oamenii cu care ne petrecem cea mai mare parte a timpului și la care ajungem în cele din urmă să ne raportăm. Și mă gândeam cât de captivant trebuie să fie acest gând, în moment ce 500.000.000 de oameni au dat like acelei postări de pe Instagram. Am realizat chiar că de-a lungul timpului am întâlnit și eu principiul ăsta, exprimat sub forme diferite de mai mulți mentori cu care am interacționat. De exemplu, mentorul meu de coaching spunea: succesul e o chestiune de networking. Și el ne îndemna ca cel puțin o dată pe an să reevaluăm toate parteneriatele din viața noastră, să căutăm așa, să vedem care sunt oamenii inspiraționali, benefici, care ne susțin cu adevărat în a progresa și care sunt dimpotrivă parteneriatele care ne-au rămas mici, legăturile care ne țin pe loc sau poate chiar ne trag înapoi și prin urmare nu mai merită să le hrănim cu timpul și cu energia noastră. Exact același lucru exprimă, cred, și Tony Robbins atunci când afirmă: who you hang out with is who you'll become. Cumva, persoanele cu care tu te asociezi azi arată cine vei deveni chiar tu mâine. Și inclusiv la grupurile de educație financiară am realizat că am întâlnit această idee. De fapt, abia atunci am înțeles eu cât de mare este influența pe care o are anturajul asupra modului în care ne administrăm banii. Cercul nostru de prieteni influențează cât cheltuim, pe ce cheltuim, în ce măsură reușim sau nu să economisim, bunăstarea noastră financiară pe ansamblu. Și toate astea pentru că există într-adevăr un temei, există mult adevăr în spatele acestei idei. Da, grupul nostru de referință, cercul nostru de prieteni sau tribul nostru până la urmă are un cuvânt important de spus asupra felului în care evoluăm. Pentru că oamenii de care ne înconjurăm ajung să definească în mare măsură mediul nostru de evoluție. Ori știm un lucru, noi suntem o rezultantă între moștenirea genetică și tocmai acest mediu de evoluție. Cu toate acestea, e important să facem o linie de demarcație, să înțelegem că e vorba despre o influență și nu despre o determinare. E vorba despre o relație de corelație și nu de cauzalitate. Prin urmare, nu reușim datorită prietenilor noștri, așa cum nici nu eșuăm din cauza lor. De fapt, chiar și în spatele acelui videoclip viral de pe Instagram, am descoperit că stă un studiu Harvard care a pus în evidență un alt aspect ce a fost speculat după aceea. Și anume, în momentul în care o persoană schimbă grupul de referință, acea persoană tinde să schimbe radical și modul de gândire. În concluzie, este într-adevăr important, critic chiar, să alegem conștient oamenii care fac parte din grupul nostru de referință, mai ales că nu îi putem schimba pe cei din jurul nostru dintr-un anumit punct de vedere, dar iată, practic, noi îi putem schimba pe cei din jurul nostru. Dincolo de asta, noțiunea de succes rămâne una complexă și foarte subiectivă, a spune, pentru că până la urmă ea trebuie raportată la propriile noastre obiective de viață. Și aici avem întotdeauna două categorii de factori care influențează acest succes. Avem lucruri pe care nu le putem controla, ele sunt un dat, și avem lucruri care sunt într-adevăr sub controlul nostru. Și din această a doua categorie aș vrea să amintesc astăzi trei. Trei lucruri pe care eu le consider deosebit de relevante în a avea succes în viață. 1. Claritate. Claritate în privința cine vreau să devin și asupra modului în care îmi voi măsura această reușită, deci implicit succesul în viață. Altfel poate să fie irelevant pentru mine faptul că un prieten a fost numit într-o funcție de leadership, să spunem, într-o mare companie dintr-o metropolă și are un salariu foarte bun, dacă propriile mele obiective sunt legate de a petrece cât mai mult timp în natură și de a fi freelancer, de exemplu. 2. Perseverență și reziliență emoțională, pentru că ele arată întârzirea cu care eu îmi voi urmări aceste obiective, indiferent de obstacolele care știm că sunt inevitabile. Și 3. Partea mea preferată, micile alegeri. A spune că marele secret al succesului stă foarte mult
în micile decizii de zi cu zi. Până la urmă, exact așa cum se spune, oamenii nu își definesc în mod conștient viitorul, dar ei își definesc alegerile de zi cu zi, iar acestea ajung să le definească viitorul. Prin urmare, poate că ne gândim adesea, succesul ține de niște decizii radicale, de niște mutări spectaculoase, dar, de fapt, el e mult mai legat de alegerile noastre de fiecare zi, inclusiv la ce oră ne trezim, cu ce alegem să ne hrănim corpul, cu ce alegem să ne hrănim mintea. Știm că există junk food pentru minte, la fel cum există junk food pentru corp. Iată oamenii cu care alegem să ne petrecem cea mai mare parte a timpului. Poate că e mai simplu să plasăm responsabilitatea în exterior și să ne gândim că succesul sau eșecul nostru e datorat celorlalți, dar în realitate el ține mult mai mult de rutinele pe care ni le stabilim și în care ajungem să trăim. Chiar de aceea vin și vă întreb și pe voi astăzi, ce faceți valoros pentru succesul vostru în viață în această zi?